Bună ziua, doamnelor și domnilor! Este recunoscut faptul că infracționalitatea în ceea ce privește anumite fapte este în creștere. Îngrijorător este faptul că în ceea ce privește necrofilia, ei bine, aceasta a depășit cote alarmante. Haideți să vedem ce părere au colegii noștri de oraș despre acest aspect. Urmăriți, vă rog, imaginea. Bună ziua, fiți amabil, vă rog frumos, două secunde, o scurtă întrebare. Ce părere aveți de faptul că IGPU a dat un comunicat de presă prin care atenționa asupra măririi infracțiunilor de necrofilie? Păi, nu pot să-mi dau seama cu părere, că se zice, pentru că sunt multe parțele în care nu îi răspunde la ideile de guvern. Păi nu e vorba de guvern, e vorba că poliția atenționează asupra acestor necrofili. Dumneavoastră, dacă ați fi atacat de un necrofil, cum ați proceda? Păi, cum să, la mine e vorba aceea, trebuie să mă sezez că, cum? Sare la mine, trebuie să sar și eu la el sau cu țară. Nu fugiți, nu încercați altceva? Nu, nimic. Ei, ce că sunt foarte mulți printre noi acești necrofili și vreau să vă întreb dacă nu aveți printre rude sau cunoștințe, că nu se știe. Nu avem. Deci nu aveți necrofili. Nici în familie nu aveți necrofili. Nici nimic, că nu avem. Nu sunt oameni, nu oameni. Am trăit în ele mai, știți, să bătrânește. Știți, alt sistem. Am 82 de ani, suntem altă națiune de ideile astea care se propune la unii necali. Bun, deci în concluzie, nu v-ar fi frică dacă v-ar ataca vreun necrofil? Nu, ca să știți asta ceva, nu. Noi, că suntem oameni vorba aceea, de care putem să ne salvăm așa, ghidul nostru de corp, așa, sau de identitatea asta, fii atent de... Dar credeți că ar fi posibil, adică ar fi tentat un necrofil să vă atace? Probabil că vă? Bun, vă mulțumesc mult de tot. Cu plăcere, vă mulțumesc frumos. Toate bune. Ce părere aveți despre un comunicat al IGPU-ului care a afirmat că s-au înmulțit drastic infracțiunile de necrofilie? Dar ce se vede că s-au înmulțit, domnule, asta? Nu vedeți că nu mai ești sigur pe stradă mergând? Păi și nu vă e frică să vă atace vreun necrofil? Atâta timp cât tu nu zici nimica, dacă ți-a dat bună ziua, ai răspuns, vorbești frumos cu persoana respectivă, nu păi cred nu, că sunt incontrolabil. Adică nu merge cu vorbă bună, nu înseamnă că n-ați pățit-o. Nu, mi s-a întâmplat și chiar că nici la televizor n-am văzut în cazul ăsta. Păi asta e de ultimă oră. Se poate întâmpla să fim atacați de necrofili. Nu pot să, nu știu cum, împrejurarea ferească Dumnezeu, dacă este împrejurarea de așa natură, să îl vezi, că se repede la tine și tu să fii pasiv, nu știu. Cred că... Păi asta le place în subconștientul lor, asta le place, ca victima să fie pasivă. Da, vedeți pe undeva. Dacă te duci la poliție și reclami ce s-a întâmplat, zice, domne, noi n-am văzut, n-am fost acolo, trebuie probe. Nu, dar să vă întreb un fapt. Dacă pe dumneavoastră vă atacă un necrofil de ăsta, ce ați face? Nu știu. Nu cred că mi s-ar întâmpla. N-ați fi pasivă, nu? Nu cred că mi s-ar întâmpla, dar cred pe undeva că trebuie și o apărare. Așa că cât de cât trebuie să te aperi. Înțeleg că deci în relația cu necrofilul trebuie să fii activ, adică... Dă-i și tu. Eu vă mulțumesc mult de tot, doamnă. Bună, doamnă, doar un minut, dacă îmi permiteți, o scurtă întrebare. Poliția Capitalei a dat un comunicat de presă prin care atenționa asupra mulțirii infracționalității de necrofilie. Cum opinați dumneavoastră? Ce părere aveți? S-au mulțit. De ce s-au mulțit? Din cauza la statul care îl avem. Organizația care o avem de la... Deci ziceți că din cauza condițiilor sociopolitice... Exact, da. Din cauza la cei care ne conduc. Asta este într-adevăr o cauză, da, însă... Da, pentru că nu se mai găsesc locuri de muncă, nu se mai găsesc multe și din cauza și atunci oamenii ajung chiar necrofili. Da. Dacă ați fi dumneavoastră atacată de un necrofil, ce ați face? Ce să fac? Mă apăr, cât pot. Deci considerați că trebuie să fiți activă în normal, relația cu... Normal, că trebuie să ne apărăm, nu? În astfel de cazuri. Ați fugi? Ați merge la poliție? Sau? În primul rând m-aș apăra, adică aș vorbi cu el că ăștia nu sunt sănătoși. Păi nu, pe asta e că n-ai ce să vorbești. Da, nu știu ce să zic. Sunt destui în țara noastră, dar
Și ce să facem? Deci n-a stat niciun caz pasivă când... Nu, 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 normal, trebuie să te aperi, trebuie să fugi, mai curând să fugi. Să țipi, să ajutori. Să țipi, să vină cineva în ajutorul nostru, să... dacă sare, dar oamenii nu prea sar în ajutor. Într-adevăr, așa este. Da, dar da. Seara ieșiți din casă? Nu prea. De obicei, nu prea. Nu prea, nu prea. Dar nu considerați că ați putea fi o tentație pentru acești necrofili? Mă rog, depinde. Eu știu ce îi se pare lui, că... Într-adevăr, am fost atacată odată pe stradă. De un necrofil? Da. Conform dicționarului explicativ al limbii române, necrofil este acea persoană care își manifestă perversiunile sexuale ce constau în întreținerea de raporturi intime cu cadavre sau au dorința de a manipula, de a privi cadavrele. Așadar, domnilor și domnilor, după cum ați văzut și dumneavoastră, este într-adevăr îngrijorător acest fenomen al necrofiliei. Există și o parte fasta a lucrurilor, o soluție, aceea de a nu fi în niciun caz pasiv când este vorba despre necrofil. Eu vă mulțumesc. Au luat necrofilii!